Întâmplările minunate pe care le povestim astăzi, dragi copii, s-au petrecut acum 1000 și mai bine de ani, în faimoasa cetate numită Basora, unde stăpânea emirul Selim Ben Mustafa, vestit în lume pentru marea sa bogăție. Îi plăcea mai mult ca orice să strângă pietre scumpe și beciurile lui gemeau de nestemate de toate culorile curcubeului și care de care mai mari și mai strălucitoare. Emirul le păstra în pungi de piele bine legate, iar pungile le pusese într-o ladă de abanos ferecată și încuiată cu 9 lacăte grele. Dar cu toată această pază strașnică, iată că într-o zi, marele Selim Ben Mustafa, ducându-se să-și desfete ochii la vederea juvaiericalelor sale, văzu cu groază că lada-i fusese spartă și punga cu cele mai frumoase și mai scumpe pietre furată. Bineînțeles că a pornit de îndată pe cei mai vașnici și mai pricepuți oameni de încredere ai săi în căutarea îndrăznițului făptuitor. Dar zadarnic că trecuse o lună încheiată și acesta nu numai că nu fusese prins, dar nici măcar nu-i se dase de urmă. Atunci emirul Selim Ben Mustafa porunci să se adune divanul și vorbi plin de mânie. V-am chemat, iubiți și cinstiți sfetnici, spre a ne sfătui împreună ce e de făcut, că până astăzi, după 4 săptămâni de căutări, acela care mi-a răpit punga cu cele mai prețioase pietre n-a putut fi încă prins. Vrei să grăiești domnia ta, înțeleptul meu, Suleiman? Prea înălțate și strălucite stăpâne, trebuie să mărturisesc că de când s-a făptuit acest nesăbuit jaf, eu nu mai am hodină și liniște. Așa? Da, luminate stăpâne, și m-am gândit și m-am frământat, străduindu-mă să găsesc un mijloc de a-l prinde pe îndrăznețul făptuitor. Și n-am găsit nimica. Atunci? Decât asta. Să dăm de veste prin strigători la toate răspântile că aceluia care îl va prinde pe vinovat sau ne va da un semn, o știre, cu ajutorul căreia să-l putem prinde, îi vom da o răsplată de 5.000 de dinari de aur. Da, nu era această părere. Alminteri, strălucite stăpâne, nu prea văd cum. Să se facă așa precum a spus prea cinstitul și înțeleptul nostru sfetnic Suleiman. Puteți pleca, iubiții mei sfetnici. Dar tu, Ibrahim, iubitul și credinciosul meu prieten și poet al curții mele, tu care mi-ai încântat întotdeauna sufletul cu cântecele și poveștile tale de duh, tu care singur ai izbutit să-mi alungi mâhnirea ce mă copleșea uneori, nu te grăbești să pleci acasă. Toți au plecat. E târziu. Luna a apus de mult. O, prea fericite stăpâne, lumină via credincioșilor și stea călăuzitoarea supușilor tăi, mai îngădui-mă câteva clipe în preajma strălucirii tale. Dragul meu cântăreț, dar tu știi bine că tovărășia ta îmi este totdeauna binevenită și nespus de plăcută. Credeam că te grăbești către casă și n-aș fi voit să te opresc. Dar bănuiesc după privirea ta astăzi, parcă mai ascuțită ca niciodată, că ai am spune ceva deosebit. Într-adevăr, luminăția ta, așa este. Ca întotdeauna mi-ai pătruns gândurile. Te ascult. Am a-ți face, înalte stăpâne, o foarte mare și călduroasă rugăminte. Hai, nu mai lungi vorba, spune, te ascult. O, prea fericite între fericiți, îngăduiem să încerc și eu, cu slabele mele mișloace, Să ce? Vorbește odată. Să încerc să-l caut și să-l prind eu pe răufăcătorul care ți-a răpit comoara de pietre scumpe. Tu, poetul, cântărețul,
povestitorul curții mele, tu să... Nu, Ibrahim, că asta e mai năstrușnică decât toate. Stăpâne. Nu, lasă-mă să mai râd, că de mult n-am mai râs așa. E cea mai bună gluma ta, Ibrahim, și-ți mulțumesc. Strălucirea ta, Dar puteai, dragul meu Ibrahim, să faci gluma asta atât de izbutit adineauri în divan, să se înveselească și bătrânii mei sfetnici săraci care de... Stăpâne, totuși nu e o glumă. E o rugăminte foarte cinstită și eu te rog din suflet să mi-o îndeplinești. Cum? Chiar nu glumești? Nici nu-mi trece prin cap, stăpâne. Dar cum o să fii tu în stare să faci ceea ce n-au putut face oamenii mei, a căror îndeletnicire este de a prinde hoții? Tu te pricepi la poezii și cântece, nu la... Tocmai meșteșugul acesta al meu de a face cântece are să mă slujească într-o înfăptuirea gândului ce mă frământă de atâta amar de vreme. Iartă-mă, dar nu pricep, nu văd cum. Dacă ai vrea... Aș vrea, stăpânitor al credincioșilor, să ai cea mai mare încredere în mine și să-mi dai de plină libertate să fac ce voi crede de cuvință. Nu mai mult decât o săptămână. Și nu vrei să-mi spui ce ai de gând să faci? Nu. Mă rog numai de încrederea de plină a strălucirii tale și de a avea răbdare 7 zile. Să fie precum ai spus. A doua zi, chiar dis de dimineață, sosi în piața din fața palatului cu chitara pe umăr poetul Ibrahim, cunoscut și iubit de toți locuitorii cetății pentru frumoasele sale cântece. E marele bazar cu cele mai frumoase covoare de Buhara, rodii de Smirna, curmale, smochine și cantalu, mătase de Bagdad. Ați găsiți la Musa Toptangiul. Da, e mătase asta albastră. Numai o liră cotul, dar e o mătase cum numai califul poartă. Să știi că e foarte bună căceta. Se facem liniște. Hei, iată-l pe Ibrahim, cântărețul curții. S-a suit în chioșc. Vrea să ne cânte ceva. Faceți liniște. Oameni buni, să-l auzim. Să-l auzim. Liniște. În cetatea din Basora, pe buzele tuturora, în cetatea din Basora, pe buzele tuturora, flutură o întrebare: cine este acela care s-a înfruptat din nestemate, să-l prindă nimeni nu poate. E isteci nu mă mir, de al hoților emir. E isteci nu mă mir, de al hoților emir. Cine-i oare, cine este acest emir din poveste? Cine-i oare, cine este acest om ca din poveste? Cine-i oare, cine este acest om ca din poveste? Cine-i oare, cine este acest emir din poveste? E isteci nu mă mir, de al hoților emir. E isteci nu mă mir, de al hoților emir. Cine oare, cine este acest om ca din poveste? Cine oare, cine este acest om ca din poveste? Cine oare, cine este acest om ca din poveste? Dar iată că spre seară emirul Selim Ben Mustafa, care tocmai respira cu nesați mireasma neasemuită în lume a unor trandafiri de Shiraz,
auzi prin fereastra deschisă pe supușii săi, trecând și cântând vesel, stihurile ce-l preaslăveau pe hoțul nestematelor sale. Auzi eu bine oare? Sau mă amăgesc urechile? Un cântec de laudă hoțomanului, care m-a șefuit de cele mai frumoase diamante și safire. E cu neputință. Poruncă strălucite, stăpâne. Să fie de îndată ce cântărețul Ibrahim. Chiar acum a sosit la palat și așteaptă să se înfățișeze luminăției voastre. Să fie cât mai degrabă. Asta pornește de la el. La așa posnă nu m-aș fi așteptat pentru nimic în lume. Bine, dar cum poate să... Ia ascultă, cântăreț obraznic și fără pic de minte. 1000 de ani fericire. Lasă temenelele, că mai rău mă înfurie, nu mi-arde de asta. Tu ai făcut cântecul acesta neobrăzat, ce s-aude în Basora pe toate ulițele. Dar cine altul putea să-l facă, luminate? Cine oare, cine este acel om ca din poveste? Și te mai lauzi, halal poet. Cum îndrăsesc să-ți mai bagi joc de mine? Nu te gândești că și bunătatea și răbdarea au o margine. Slăvite stăpâne, nu mă supăr, dar îngăduiem să-ți amintesc făgăduiala, că mi-ai lăsat toată libertatea să fac ce voi crede eu de cuvință. E cuvântul unui stăpânitor de popoare. Ești grozav de dibat și la cuvinte. Ăsta mi este meșteșugul. Și îți mai amintesc că mai am 6 zile. Dacă la sfârșitul lor, sau poate mai devreme, nu-l voi aduce în fața luminăției tale pe hoț, să-mi iei ceea ce-mi stă pe umeri, pe care eu l-am crezut cap, iar el s-a dovedit a fi un biedovleac. Îmi fur zâmbetele limba scucită. Dar cum socoți tu să-l prinzi? Cântându-i sprava în piețele Basorei, eu tot nu mă pot dumiri. Ca să nu ai pricină de neliniște și îndoială, prea luminate stăpâne, iată, îmi calc pe inimă și am să-ți spun. Cum? Și crezi tu, Ibrahim, că în felul acesta Allah să fie cu tine? Dar eu unul, îți spun drept, nu prea cred în izbânda ta. Emir al credincioșilor, crede și înălțimea ta și vei fi răsplătit. Ei, iscusitul și istețul meu cântăreț și mare prinzător de hoți, precâte mă pricep și eu a socoti, astăzi este cea de-a 6-a zi și ne aflăm la fel ca în cea de-1. Așa este. Mâine se împlinește sorocul. Cum de nu ți-ai izbutit grozavul tău plan în care aveai atâta încredere? Pe semne, o soare al dreptății, că planul meu n-a fost chiar așa de bine întocmit cum l-am crezut eu. Fără îndoială că îi lipsește ceva de care... Am găsit, stăpâne! Am găsit! Spune. Mâine, înainte de amiază, dacă nu mă înfățișez cu hoțul nestematelor aici, atunci... Salib! Salib! Salib, dulcea cuișor la băut! Răcoritor Salibul! Se cere! Liniște, bre, oamenilor! A sosit din nou Ibrahim, cântărețul palatului! Să-l auzim! Liniște, facem liniște! Salam aleikum, prieteni! Bine v-am găsit! Fii binevenit! Oricul răsfățat al soartei! Cântă-ne cântecul despre emirul hoților!
că ne înveselești. Faceți-mi loc să intru în chioșc. Așa, vă mulțumesc. În cetatea din Basora, pe buzele tuturora, în cetatea din Basora, pe buzele tuturora, flutură o întrebare: cine este acela care s-a înfruptat din nestemate, să-l prindă nimeni nu poate? E isteț și nu mă mir, de al hoților emir. E isteț și nu mă mir, de al hoților emir. Cine oare, cine este acest emir din poveste? Cine oare, cine este acest emir din poveste? Cine oare, cine este acest om ca din poveste? Vreți să știți cine este? Vreți să știți? Ei bine, atunci uitați-vă la mine și ridicați-mă în slavă, că eu sunt emirul hoților! Allah să-ți fie, tânărule! Ce flăcău chipești! Și cu fesul pe ureche, parcă-i fecior de pat! Trăiască! Să-l luăm pe sus! Stați pe loc, pentru numele lui Allah, că faceți o mare greșeală. Ce s-a întâmplat? Ce? Mincinos mărșaf, am să-ți răsucesc gâtul nerușinat. Tu zici că ești emirul hoților, cel cântat de poetul Ibrahim și de toată Basora? Minciună! Minciună spruntată, oameni buni! Auzi colul îndrăzneală, uitați-vă la el, un băiețandru. Abia i-a mișit mustața și se crede emirul hoților din Basora. Eu sunt acela și-a ușurat beciurile sultanului de nestemate. El să fie oare? S-ar putea? S-ar putea, e adevărat? E un băiat falnic cu barba mare, neagră. Și ia priviți ce turban frumos poartă pe cap. Asta într-adevăr zic și eu că mai seamănă a hoț. Dar copilandrul ăsta... Spahii! Să vină Spahii! Aici suntem, stăpâne. Luați-i pe amândoi și duceți-i la palat. Vin și eu îndată. Lumina ochilor tăi, preaputernice emir, să cadă asupra noastră nevrednicilor și să ne fericească cu mângâierea sa. Te ascult, Ibrahim. Așa precum am făgăduit, strălucite stăpâne, iată că în cea de-a 7-a zi m-am înfățișat împreună cu tâlharul care a îndrăsnit să jefuiască avuția celui mai mare sultan al credincioșilor. Dar aci văd doi, un tânăr și un om în putere. Care din ei e hoțul? Sau sunt amândoi? Amândoi, stăpâne, să laud a fi hoțul de pietre scumpe. Rămâne acum ca strălucirea ta să spună care din ei este cel adevărat. Hai, cântărețule, tu îl știi mai bine decât oricine din această mulțime. Spune-l deci și să-și primească pedeapsa ce îi se cuvine. Care din acești doi este făptașul? Eu sunt emirul hoților, prealuminate stăpâne. Eu, vestitul Mehmed Ben Abdul, slăvit în cântece de tot poporul, și nu acest tânăr înșelător din stânga mea. Nu tăgăduiești, deci. Știi care-i o sânda pentru fapta ta mărșavă? Știu și nu mă tem. Ce-mi pasă că voi muri acum când știu că eu și povestea mea și cântecul meu vor trăi sute și sute de ani în sufletul mulțimii? Unde sunt? Aici. Sunt ascunse în turbanul meu. Iată-le! Ce frumusețe, ce minunate sunt, ce strălucire au! Să știi, Mehmed, că mi-a plăcut felul în care te-ai înfățișat. Îndrăsneala ta, cuvincioasă totuși. Și iată, pentru aceasta te iert. Prea înălțate, stăpâne! Te iau în slujba mea
ca pastric al vistierului. Așa fiind, acum îl rugăm pe credinciosul și iscusitul nostru poet și cântăreț Ibrahim să ne spună cine este tânărul care și el se dă drept emirul hoților. Luminate stăpâne, acesta este slujitorul meu, Ali. Cum? Așa, nu pricep. Ce rost are el? El este clenciul găsit de mine ieri, înălțimea ta. El m-a ajutat să-l prind pe Mehmed. Și iată cum. L-am luat cu mine în piața moscheei mari și i-am spus: bagă de seamă, Ali, bagă bine de seamă. Mâine la amiază, când toată mulțimea va cânta odată cu mine: cine-i oare, cine este acest om ca din poveste? Tu să sări de la locul tău, să vii către chioșc și să strigi: eu sunt emirul hoților. Da, așa cum a fost el, așa și? M-am gândit că atunci hoțul cel adevărat nu o să poată îndura să se dea altul drept el și să fie un străin preamărit pentru isprava făcută de el și se va trăda. Așa și așa a fost. Așa a fost, slăvite emir. În felul acesta Mehmed a căzut în sfârșit în capcana ce îi se pregătise. Toate le-ai socotit cum nu se poate mai bine și ți se cuvine toată lauda. Numai un lucru aș dori eu. Acest cântec frumos, nu zic ba, dar puțin cam necuvincios față de mine, să nu se mai cânte. De ce strălucite, stăpâne? Cântecul meu? Taci, Mehmed. Luminăția ta, chiar fără voia noastră, cântecul și povestea lui vor dăinui peste veacuri. E bine să știe lumea acest cântec, că din el poate lua prețioase învățături. Povestea aceasta s-a sfârșit cu bine pentru toți, datorită înțelepciunii și bunătății fără de margini a înălțimii tale. Dar aceeași poveste s-ar fi putut sfârși rău pentru viața celui ce-a îndrăznit să fure. Și asta numai din pricina mândriei nesăbuite a făptașului.